ați venit la canalul Asian Beauty. Astăzi v-am pregătit o altă mască made in Japan, Bloom of Rose. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă o infuzie de plante bazate în primul rând pe trandafiri. Doamnelor le plac foarte mult trandafirii, nu-i așa? Este a doua oară când folosesc această mască și având în vedere că sunt fan asiatic, eu fac și foarte multe căzi cu trandafiri și plante. De aceea, pe timpul băii pe care o puteți face și nu în ultimul rând, este un sezon foarte cald, puteți folosi această mască care este făcută dintr-un coton foarte ușor aplicabil pe față, așa cum observați, între 15 și 35 de minute vă va hidrata cu o aromă relaxantă de plante și trandafiri. Sper să o folosiți cu plăcere și ne revedem la următorul material about Asian Beauty. O zi bună, la revedere!